Hei! Bună tuturor! Sunt Claudia Niță și bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi m-am gândit să vă arăt care este diferența dintre o paletă fake și una originală. De care am făcut eu rost este paleta de la Huda Beauty, paleta aceea de iluminatoare, și nu vreți să știți ce diferențe sunt între aceste două palete. Dacă vrei să vezi care sunt diferențele dintre aceste două palete, rămâi cu mine în continuare. Ok, hai să trecem direct la treabă, că n-are rost să ne mai lungim atât. Pe care să o arăt prima dată? Nu știu dacă le pot arăta neapărat pe amândouă dată. Hai să vedem, în partea aceasta va fi cea fake, în partea aceasta va fi cea originală. Vedeți și pozele, că e super diferență între ele. Stați să încerc să vă arăt așa. Și de mărime e diferență. Să încep prima dată cu ambalajul. Acesta fake are un ambalaj ieftin. Poza, nu știu dacă vedeți voi, dar poza nu este clară, adică se vede așa super mega pixelată și în ceață. Spre deosebire de aceasta, care vedeți că la ochi, un pic la buze și la pomeți, dacă se mișcă, dacă o mișcă așa, se vede puțin holografic. Aceasta este cea fake. Se vede că e puțin, adică se vede culoarea efectiv și poza. Și aceasta este cea originală, este mai mică. I-au făcut ceva, nu-mi dau seama ce i-au făcut, de arată așa în comparație cu cea originală. Eu cred că au făcut-o pe Photoshop, i-au făcut ceva ca să semene, că nu mi se pare că ar semăna. Asta e mai roz, asta e mai galbenă, prâncenele, e super ciudată. Nici măcar nu cred că este ea, au luat poza de pe cea originală, eu așa cred, au luat poza de pe această originală și au modificat-o ei, au făcut-o, nu știu, oricum groaznic arată. Nu are ochii aceia holografici care sunt specifici acestei palete. Aici scrisul acesta 3D ar trebui să se simtă la mână, să fie în relief, ceea ce la această paletă nu se simte. Pe spate e super ciudat pentru că scrie Long Lasting Matte Liquid Lipstick. Deci pe asta scrie, pe asta fake scrie că e Liquid Lipstick. Intense Pigmentations. Da, foarte ciudat. Și la cealaltă, originală, aici sus, scrie clar Highlighter Metal Cream Powder. Are site-ul, bineînțeles, trecut hudabeauty.com. Pe Instagram o găsiți Huda Beauty. Ca și aspect, n-au nicio treabă una cu cealaltă. Asta fake este mai mare și asta originală este mai mică. Ca și material, clar, este mult mai calitativ. Asta e un carton din ăsta ieftin, așa, foarte nasol la atingere și este foarte alunecos, este foarte lucios acest carton. În schimb, acesta original nu este așa de lucios, este un pic mai mat, se simte că e mai calitativ, iar acest scris de jos, de aici, este în relief, așa arată spatele. Aceasta este fake și asta e originală. Hai să vedem și înăuntru. Haideți să o deschidem prima dată pe aceasta fake, să vedem cum arată. Dacă nu cunoști produsele și dacă nu știi exact sau n-ai avut nici măcar un produs de la Huda Beauty original, ai putea să crezi că este original această paletă când o deschizi, pentru că arată aproape la fel. Hai să deschid și pe cealaltă originală ca să vedeți. Asta e originală și asta e fake. Aceasta originală are acest fard mai cremos, aceasta nu. Ca și scris, din nou, acesta este, pe cea originală este un rose gold, care atunci când o miști la lumină se schimbă și culoarea, un pic e rose și după aceea dacă îl miști bate și în gold puțin. Aceasta fake e doar scris și atât, și scris urât în comparație cu acest scris din paleta originală. După câte văd chiar scrie la fel pe amândouă, partea aceea de sus în care ea spune cum se folosește această paletă. Haideți să facem și niște swatch-uri. Iau prima culoare din paleta fake. Este foarte nasoală la atingere. Așa arată.
În primul rând, prima culoare din această paletă ar trebui să fie cremoasă. Aceasta nu este deloc cremoasă, este ca un fard normal. Haideți să luăm și din paleta Huda Beauty. Aceasta este cremos, prima culoare din Huda Beauty, este super cremoasă. Și arată așa, asta este a doua culoare. Sper să se vadă ceva. Aceasta este cea fake, aceasta este cea originală. Următoarea culoare se numește Santorini. Prima culoare este un roze frumos, iar a doua culoare este un alb auriu, să zic așa. Prima culoare am luat-o pe cea originală, că asta mi era la îndemână acum. Asta este culoarea originală. Și haideți să luăm Santorini și din cea fake. Ca și diferență pe degete se vede că aceasta este cea fake, este mai albă. Și aceasta este cea originală, este un alb auriu, așa, este mult mai frumoasă și ca textură arată diferit. Deci aceasta este originală și aceasta este fake. Ok, să trecem la următoarea culoare, care se numește Azores. Sper că pronunț bine denumirile acestei palete. Prima culoare va fi din cea originală, Azores. Este așa. Cred că mai bine vă arăt pe deget, că se vede mult mai bine decât pe mână. Aceasta e cea originală. Și haideți să o luăm și pe cea fake. Aceasta este cea fake. Deci, originală, și fake. Bineînțeles că se simte diferența la textură, nici nu are rost să vă mai spun cât de tare se simte diferența. Ok, și ultima culoare se numește Ibiza. Este un roz, da, un roz pot să zic că e. Stați că iau cu celălalt deget. Prima dată o iau pe cea originală. Este aceasta. Are o textură fină și este un roz auriu. Are și ceva auriu înăuntru. Haideți să luăm și din paleta fake. Din paleta fake arată așa. Prea roz pentru gustul meu. Adică asta e fake și asta e original. Cam astea ar fi diferențele între ele, foarte mari, foarte mari. Probabil că dacă n-ai avut niciodată o paletă Huda Beauty originală, nu știi neapărat care este diferența, pentru că te poate păcăli foarte ușor o paletă fake Huda Beauty. Ceea ce vă sfătuiesc eu și la ce să vă uitați este la ochi, la pomete și la buze, pentru că ar trebui să fie holografice. Vă arăt și de aproape ca să vă dați seama despre ce vorbesc. Aceasta este cea originală. Uitați-vă la ochi, la pomete și la buze, că are ceva aparte care se mișcă. La asta trebuie să vă uitați atunci când achiziționați această paletă de la cineva care spune că vinde. Astea trebuie să fie în relief, să le simțiți așa la deget când puneți mâna. Spatele arată cam așa. Iar aceasta fake este așa. De foarte proastă calitate, poza nu este clară, 3D-ul ăsta nu este în relief, ochii nu îi se mișcă, culoarea de pe pomet și de la ochi nu se mișcă absolut deloc. Este foarte lucioasă și înăuntru arată așa. Și acum vi le pun și una lângă alta, ca să vă dați seama. Originală și fake. Întotdeauna să cumpărați produse de pe site-ul oficial, dacă este posibil, sau dacă nu, de pe site-uri partenere. Paletele acestea de la Huda Beauty și paleta de ochi și aceste palete și rujurile, am să vă las un link în cutia cu descriere unde le puteți găsi originale sau le puteți lua de pe site-ul ei, dar plătiți cam mult transportul dacă luați de pe site-ul ei, așa că cel mai bine ar fi să verificați cutia cu descriere și acolo eu am să vă las exact site-urile de unde puteți să cumpărați aceste produse. Nu vă lăsați păcăliți de anumiți vânzători care vă spun online sau nu că aceste produse sunt originale. O paletă ca aceasta costă în jur de 40 de lire, am dat eu pe ea.
o paletă fake, am dat 70 de lei pe ea. Deci vă dați seama cât de mare este diferența între aceste două palete, de la 3 milioane aproape la 70 de lei. Nu poți să oferi aceeași calitate la un preț mic, chiar dacă ei vă spun sau chiar dacă se spune că vai, că le-am luat din fabrică, că le-am luat de nu știu unde, pe sub mână sau eu mai știu cum Dumnezeu ajung în posesia lor. Nu există așa ceva. Cel mai bine este să vă informați și să vedeți unde găsiți acele produse originale. Dacă aveți ocazia, din păcate la noi în Sephora nu există produse Huda Beauty, dar le găsiți în Dubai. Dacă sunteți în Dubai găsiți aceste produse, sau în America sau eu mai știu unde, peste tot găsiți produse Huda Beauty. Sper cât de curând să ajungă și la noi, cine știe când, dar până atunci să știți că există site-urile acestea online care chiar sunt super ok. Și un lucru care la fel este foarte, foarte important, gândiți-vă ce ingrediente sunt în acest produs fake și ce ingrediente sunt în acest produs original. Gândiți-vă ce porcării puteți să puneți pe față dintr-un produs fake. Deci eu cred că super multe porcării, pentru că Huda Beauty, în primul rând, a muncit foarte mult ca să scoată această paletă. Ea și echipa de marketing sau de care mai fi acolo, ce echipă are ea, a muncit super mult la această paletă, care eu am în varianta pink, în varianta gold nu mi-am cumpărat-o. Îmi place foarte mult aceasta pink. Acea gold nu am văzut-o real, dar cred că este super mișto și aia, o am doar pe aceasta, dar eu cred că am muncit foarte mult să realizeze această paletă și să o facă pe cât posibil să nu poate să fie copiată de către nimeni, mă refer ca și aspect, să nu existe aceste chestii fake pe care vi le-am arătat. Ar fi păcat să dați banii pe o paletă fake, în loc să dați banii pe o paletă originală și să vă bucurați, efectiv să vă bucurați de această minunăție de paletă sau oricare altă minunăție de palete originale, că am văzut că sunt o grămadă de fake-uri și la Anastasia Beverly Hills și la MAC. Deci la MAC cred că e tata fake-urilor, nu cred că există mai multe fake-uri decât există la MAC. Și mai sunt și la Kylie Jenner, la rujurile acelea lichide, mega multe fake-uri. Nu vă lăsați păcăliți, pentru că e păcat să dați banii pe ceva care chiar nu este ceea ce trebuie să fie. Eu consider că această femeie merită recompensată de către noi pentru munca care a depus-o să scoată această paletă și să știți că nu este ușor să mulțumești, nu este ușor să încerci să scoți ceva nou pe piață, așa că cumpărați-vă produse originale. Okay. Acesta a fost videoul de astăzi, eu sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți să vedeți chestii de genul acesta fake versus original, vă rog să-mi lăsați un comentariu în cutia cu descrieri. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult că v-ați uitat la acest video. Dacă ți-a plăcut, dăm like, știi tu. Să cerșesc like-uri, cum zice o prietenă de-a mea, Laura Caraba, și eu cerșesc like-uri. Și noi ne vedem data viitoare cu un nou video. Vă pup cu tot dragul din lume. Mua!